Cu amortizorul pe care l-am montat cu japca. Bine! Salutare, suntem în cabina de dyno de la DAF Corse și îl avem alături de noi pe Bogdan Vrăjitorul. Bobby Vrăjitorul. Bobby Vrăjitorul, da! Salutare, dragilor, suntem aici în cabina de dyno la DAF Corse și îl avem alături de noi pe Bobby Vrăjitorul. Ce cauți aici? Apropo. Păi ne pregătim de următoarea etapă. Și eu care credeam că măsurăm cotea apelor Dunării. Suntem aici pentru a pregăti motocicleta lui Bobby, nereglată deloc venită aici. Bobby, spune-mi pe scurt așa cam ce simțeai sau ce nu simțeai cu motocicleta înainte. La patra, când treceam pe linia dreaptă și schimbam și aveam impresia că fac eu ceva sau schimbam aiurea pentru că mă așteptam să urce și mă grăbeam să schimb. După ce am văzut rezultatul pe dyno, am văzut că din cauza că avea o scădere de putere din cauza aia. Exact. Practic ce se întâmplă? Aceste motociclete de generație nouă au acele cornete variabile de admisie care se ridică sau se lasă în funcție de turație. La o anumită turație, fix la 11.000 de ture, acele cornete se ridică în cazul acestei motociclete și fix acolo aveam un gol de putere. Practic exact în locul în care motocicleta revine în turație după ce ai schimbat în treaptă superioară. Dacă suntem în treapta a patra, de exemplu, și dăm a cincea, din 14.000 de ture ajungem în cam 11.000-11.500, exact în groapa aceea. Și atunci motocicleta, evident, ce a simțit Bogdan, ne fiind consistentă mereu în modul în care urca în ture. Eu m-am chinuit la anumiți timpi anul ăsta, nu erau timpii mei și când am venit aici și am văzut niște scăderi de putere, a fost ok, deci nu sunt eu chiar așa de fraier. Da, practic s-a găsit o mică explicație pentru anumite, să spunem, inadvertențe în mersul motocicletei, neconsistențe, am putea să... Da, exact. The next day. Avem o fracturică acolo. Ieri fără antena asta n-am putut să merg. Aseară însă am pus-o și am zis că poate îi dau încă o încercare. Hai să vedem, dă-i așa, hai să vedem dacă merge. Nu merge. Apasă o mie. Măcar am încercat. Singurul cu care mă pot lăuda după ziua de azi e că am făcut 1.49 cu mâna ruptă. Este foarte important să privim partea bună a lucrurilor mereu pentru a merge mai departe. Așadar s-a decis, de fapt am decis, nu pot să mă dau cu mâna asta și ne concentrăm acum toate forțele pe Bogdan. Noi considerăm că putem să aducem un plus vis-a-vis de amortizorul spate, care este configurat un pic diferit și astăzi fiind vineri, facem experimente și vedem cum se simte amortizorul lui Bogdan, configurație full stock. L-am înlocuit cu al nostru, o configurație total diferită și sperăm să-i aducă un plus. He's totally untrusting about what we are doing. Confortul pentru tine înseamnă motocicleta tare, da? Dar tu trebuie să ai puterea să treci peste ieșirea asta din zona de confort și să vezi dacă într-adevăr setarea asta îți aduce un plus, adică nu mai obosești așa tare, ai aderență mai bună, intri mai bine în viraj sau te încurcă. Dar să nu cumva să vii după două ture și să zici nu-mi place, sigur nu-ți place. Ai răbdare un pic, știi? Dar ce a făcut? Stăteam de vorbă, i-am făcut lui Bobby o magie la monitorul spate și stăteam de vorbă, el a acceptat-o și cum ne-am întors cu spatele cu... Ce?
Am bătat un pic pe motocicletă. O da asta așa de neîncredere, gen, bă, mi-a spus Asta de verificare, eu, fin. Da. 42.9 din prima, cu amortizorul ăla care el credea că nu e ok. Da, cu amortizorul pe care l-am montat cu japca, că am trecut cu japca să îl montăm, că el nu vrea să a trebuit să vorbesc o oră ca un Grainic TV să explic că așa trebuie și în primul tur, adică a ieșit de aici și în primul tur 42.9. O gumă Moartă. O moartă și aia, adică nu. Am intrat și primul tur lansat, am făcut primul intercept minus 6 decimi și mi-am zis în cap, DAF, nu mă mai îndoiesc niciodată de tine. DAF, nu mă mai îndoiesc niciodată de tine. Da, nu mă mai îndoiesc niciodată de tine. A văzut minus 0,6 după primul intertemp și zicea în gândul lui, DAF, nu mă mai îndoiesc niciodată de tine. E clar mai bine, știi, adică poți să ții motorul pe trasă la alea de viteză, stânga și după acul de păr nu mă mai chinui să mă lupt să ajung pe... Primul feedback e foarte ok. Acum... Da, timpul ăsta, cu guma asta și cu temperatura asta e ce... Fantastic. Da, a fost simplu. Nu m-am riscat sau ceva. Super. Punem anvelopă nouă de la Michelin. Ieri Bobby a făcut o figură foarte frumoasă în care a mers best time-ul lui pe sezonul ăsta cu o anvelopă care avea 40 de tururi. Noi am făcut niște modificări la geometria și la suspensia lui ieri, eu împreună cu Adrian Ținăr 97. Așa am luat o anvelopă cu care Sinerul a mers, eu am luat-o de la tine, am ciordit-o de la asta când am fost atent, scria pe ea 27 de lepuri, eu am mai mers și eu și după aia am dat-o lui Bobby, că am zis, bă, am o gumă de aruncat, trebuie să mergi tare cu ea. Bobby a plâns un pic, eu mă duc, merg un pic și am mers cel mai bun timp, cum ți s-a părut, Bobby? Nu, chiar s-a simțit ok. Adică a fost șocat că se simțea așa de ok. Se da apă de păr pe dreapta, acolo simțea că se învârte gol, că ar putea să împingă mai bine. Dar restul de fugea nu am simțit. Să nu uităm că este o anvelopă care are 45-50 de tururi. Da. Mâine încercăm un Michelin nou, în spate. Încercăm, da. E ultima cursă, încercăm orice dacă... Este ultimul tur în care poate să facă ceva. Suntem pe 4, la 0,05. Primul sector a ieșit bine, 43,7. E la doar jumătate de secundă de lider. Avem niște emoții de parcă ne-am dat noi acum. Am aceeași emoții că am pus. Toată munca și priceperea acum se pun la test și sperăm să fie bine. În ultimul tur! Bravo! Ai ținut aici cu sufletul la ură 15 minute. E rău, avem vicinea scăzută. Milana, deci de ieri am zis că faci 41.5 și 41.5. Mă gândeam că dacă începeam de la începutul anului, Altfel erau lucrurile. eram acum, și dar servisat complet.
E ok Puteam acum. din prima un timp și până la sfârșitul băgam un 40. Da. E bine mai târziu decât niciodată. Bogdan, cât de rău îți pare că n-ai avut și startul de sezon pe măsura finalului? Da, tocmai la chestia asta mă gândeam. Am un mic regret așa de cum am început anul, dar asta e, ne pregătim pentru anul viitor. Ce s-a schimbat concret cu tine, în tine? Nu știu, dacă ar fi să fiu sincer, atmosfera din echipă. Am avut ghinionul că Sinner s-a accidentat și în secunda 2, când s-a hotărât că nu o să meargă, au spus să treacă suspensia lui de spate pe motocicleta mea și imediat am scăzut o secundă, deci dacă eram, să spunem, în echipa asta dinainte, puteam să experimentăm mult mai multe lucruri. Următorul experiment să încercăm și anvelope Michelin. Și acolo a fost tot așa un rezultat foarte bun, un 41.6, cel mai bun timp al meu din 2019 am avut 41.9, deci dacă eram și pregătit fizic și într-o structură cum este aceasta, era foarte bine anul ăsta. Dar acum nu putem să gândim în termenii ăștia. Bobby, pare să că amortizorul ăsta ți-a plăcut excesiv. Nu, Foarte bine. nu te așteptai. Am dus ceva luptă de lămurire ca să ajungă la tine. Da. A fost tare chestia aia, pentru că după aia voia să mă mai lămurească cu ceva DAF și am zis că nu mai e nevoie, că mi-am dat seama, dacă a fost bine cu asta, o să fie bine cu tot și nu mai vreau să trec în munca aia de năustric. Mi-am concentrat pe Bobby 100% în această etapă, l-am sunat, pentru că știam ce-i poate pielea. Bine, am fost privilegiat. Privilegiați am fost și noi că am putut să te accesăm. Pilotul fără echipă și echipa fără pilot, nu există nimeni. Practic, în configurația asta de două etape s-a dovedit foarte clar această simbioză între pilot și echipă și ne îndreptăm către un 2022. Haideți cu noi! Faimosul faimosul like și subscribe dacă v-a plăcut, mai ales că o să-l vedeți mai des pe domnul aici în imagine, cu siguranță vor urma postări mult mai multe și cu un material un pic diferit, pentru că sincer și eu mă plictisisem de mine. Adică ce facem? Mergem și pe competență și pe... Exact!